Mi-ai pus în inimă fior, doar să mă vezi încet cum mor. Pe răni adânci m-ai apăsat, m-ai lăsat jos și ai plecat. Am greșit, orice copil greșește, că am iubit, dar orice om iubește. Se spune că timpul schimbă lucrurile. În realitate, tu ești cel care trebuie să o facă. Dispar din fața mea, nu mai sta, nu te uita așa. După ce mi-ai rupt inima, ce tu pe să mai ai să apar. Bună! Bună? Ce faci? Bine, mulțumesc. Cum îți este? Bine, Ai mâncat? un pic. Cum a fost la muncă? Acum am terminat. Ești trist? Da. Ce e cu tine? Nu. Plajă lângă Vârjalar, stau pe plajă lângă Vârjalar. Totul merge după Panama, minus un dușman. Stau pe plajă lângă Vârjalar, stau pe plajă lângă Vârjalar. Cum îți permis să fii dușman, ama?